It's all about Bollywood. Fanilor filmelor de la Bollywood le spunem bine ați venit la emisiunea Totul despre Bollywood. Vă mulțumim că ați venit la lansarea unei noi emisiuni strălucitoare, pline de farmec, picantă și ritmică. Ea vă va oferi cele mai tari și suculente noutăți direct din mult iubitul Bollywood. Iată știrile de săptămâna aceasta. 10. Nu ne îndoim că Salman Khan face cele mai sincere declarații fără a clipi din ochi. În timpul unei conversații cu regizorul Suraj Barshatia, Salman a mărturisit cum l-a rugat pe Sanjay Leela Bhansali să petreacă mai mult timp cu domnul Barshatia, pentru a înțelege cum trebuie să-și păstreze răbdarea pe platou un regizor. Tot atunci Salman a povestit cum Sanjay Leela Bhansali urlă și aruncă cu lucrul pe platou și cum își pierde foarte repede cumpătul. Știrea cu numărul 9. Superstarul de la Bollywood, Shah Rukh Khan, și-a încântat recent fanii cu apariția sa. O mulțime de fani s-a adunat recent în fața casei sale, iar acesta a stat cu toții la povești. Purtând un tricou alb elegant, regele Khan s-a așezat în poziția lui clasică, imediat captivând mulțimea. Dar asta nu e tot. El a și dansat celebrul pas din filmul său de succes, Jume Jo Patan, în aclamațiile fanilor și filmând acest moment incredibil. Fanii au așteptat cu nerăbdare să vadă proaspătul cuplu format din Varun Dhawan și Samantha Ruth Prabhu în serialul Citadel, care este filmat în prezent în Serbia. Având în vedere puterea internetului, un videoclip de la un club din Belgrad îi arată pe cei doi cum se distrează și dansează pe celebra melodie a Samanthei, O Anatava. Este cu siguranță o priveliște pe care fanii nu o vor uita prea curând. Știrea cu numărul 7. Au circulat zvonuri că Ranbir Kapoor și Alia Bhatt vor juca rolurile emblematice ale lordului Rama și Sita din Ramayana, a lui Nitesh Tiwari. Răspunzând acestor zvonuri, Kangana Ranaut se pare că a fost acidă la adresa lui Kapoor, referindu-se la el ca un șobolan alb slab cunoscut a fi un afemeiat și un dependent de droguri. Remarcile ei usturătoare au ridicat cu siguranță sprâncene și au stârnit o dezbatere aprinsă în industrie. Actrița Kriti Sanon s-a trezit în mijlocul unei furtuni după un sărut de la revedere pe care l-a împărțit cu regizorul Om Raut în fața unui templu. Sărut care a devenit viral. Criticile au început să curgă, inclusiv de la actrița Deepika Chiklia, care a acuzat-o pe Sanon că nu înțelege sentimentele personajului pe care îl interpretează. Știrea cu numărul 5. În casa Bhatt e sărbătoare. Krishna Bhatt, fiica producătorului de film Vikram Bhatt, s-a măritat cu iubitul ei, Vendan Sarda. La recepția luxoasă de nuntă a participat toată floarea de la Bollywood, de la Sunny Leone la Amir Khan, Mashesh Bhatt și Bobby Deol. Evenimentul plin de vedete a fost unul de neuitat. Știrea cu numărul 4. Că tot vorbim de nunți, producătorul Madhu Mantena și logodnica lui Ira Trivedi au schimbat și ei jurămintele. Cei doi, care au arătat absolut excepțional, s-au căsătorit într-o ceremonie privată. Madhu Mantena, care a mai fost căsătorit cu creatoarea de modă Masaba Gupta, și-a găsit din nou adevărata dragoste. De la recepție nu au lipsit celebritățile, printre care Hrithik Roshan, Sara Ali Khan, Kartik Aaryan și mulți alții. Știrea de săptămâna aceasta cu numărul 3. A fost lansat teaserul filmului Gadar 2. Acțiunea filmului se petrece în 1971. Gadar 2 este continuarea filmului Gadar Ek Prem Katha, care a fost lansat acum 22 de ani. Sunny Deol și Amisha Patel revin în rolurile Tara Singh și Sakina în acest film regizat de Anil Sharma. Filmul va fi lansat în cinematografe anul acesta, pe 11 august. Știrea cu numărul 2. Suhana Khan, fiica regelui de la Bollywood, Shah Rukh Khan, a prezentat afișul filmului ei de debut, The Archie. Suhana a sugerat că filmul este pregătit pentru lansare. Posterul este plin de nostalgie și îi prezintă pe cei 7 actori principali în ținute elegante și coafuri retro. Mai avem doar știrea cu numărul 1 de săptămâna aceasta. Toți fanii filmelor indiene știu că Salman Khan are o inimă de aur și este un om darnic, dar puțin știu că actorul l-a ajutat pe regizorul și producătorul Karan Johar să iasă din depresie, acceptând rolul lui Kuch Kuch Kota Hai fără să știe tot scenariul. Karan își dorea o vedetă în film, dar nimeni nu acceptase rolul secundar alături de Shah Rukh Khan. Karan începuse să-și piardă speranța, iar Salman a acceptat să-l ajute pe dragul său prieten și coleg. În fiecare săptămână, în fiecare lună, în fiecare an promitem să vă aducem bârfe și noutăți de la Bollywood, proaspete și chiar secrete.
direct din Mumbai, aici în România. Rămâneți cu Bollywood TV!